Salutare, dragilor! M-am gândit să filmez așa un clip, un meniu pentru bebe de 8 luni, cam ce mănâncă. Dimineața am făcut măr cu banane și cu biscuite. După cum vedeți, e super încântată și mănâncă foarte bine. Asta v-am zis că mă bucură. Cam asta fac dimineața. Măr cu biscuite sau par sau prune. Iar ca și gustare am dat acești biscuiți de la Lupilu. Cu porumb. Știți că i-a plăcut foarte mult. M-am temut inițial că nu știu, să-i rămână pe cerguri sau... Nu, îi mănâncă atât de bine. Bun. Se vede și un dințișor jumate. Mă apuc să pregătesc prânzul lui Leia. O să-i ceapă la fiert și să-i fac cu mămăligă. Iar aici aștept să fiarbă ca să pot să pun ouăle de prepeliță. Da, și după ce o să fie gata mămăliga și ouăle, să vă arăt cum pur și simplu le amestec împreună și o să pun iaurt grecesc. O să pun pentru că am iaurt grecesc. Și cam asta să fie prânzul ei. Vă arăt la final. Gata și prânzul. Nu mai are stare. Deci, cam așa arată mămăliga cu ou. Să știți că am mâncat destul de bine, mult mai mult decât m-aș fi așteptat. A fost foarte bine că am pus cu iaurt grecesc, că a fost mult mai ușor să mănânce. Aici am pus să fac un cake cu banane, cu Octavia. Am pus o banană, 125 de grame de făină, 2 ouă, un pic de ulei și afine. Aici am rugat-o pe Octavia să țină bolul ca să pot să strobesc așa un pic bananele. Și după care am rugat-o să-mi spargă niște ouă, 2 la număr. Așa super entuziasmată și bucuroasă. Să știți că din ce în ce mai bine iese ca orice lucru care îl face. Prima dată a fost mai greu, dar acum e o plăcere să facă și să mă ajute. Și vrea de fiecare dată când mă vede la bucătărie, cum mami vreau să te ajut. Așa, deci am pus și cele 2 ouă. Aici era bucuroasă că deja văzuse că o filmez. și am învârtit compoziția. Așa, după cum vedeți, Octavia e super încântată. Vrea să se vadă. Vreau să vă zic ce îmi spunea. Da. După care aici am pus la făină, am pus 2 linguri de praf de copt. Și cam așa arată compoziția. Așa. Și după care, evident, am rugat-o din nou pe Octavia să mă filmeze cum puneam compoziția în tavă. Da, și am pus-o la cuptor, la 180, cam 20-25 de minute sau până când e coaptă. Dar nu înainte de a pune niște afine. Am pus afinele deasupra, după care am dat-o la cuptor. Cuptorul să fie preîncălzit la 180 de grade și nu vă spun, dar a ieșit un deliciu. Fără nici un fel de zahăr, fără niciun fel de esență. După cum vedeți, uitați ce bine arată. Vă spun, în aceea seară a trecut tot. Octavia cred că a mâncat vreo 4 felii. Eu la fel. Iar la Lea i-am pus cam jumate dintr-una, aproape una. Da, vedeți, i-am măruțit așa un pic și evident cu iaurt grecesc. Să știți că a fost un deliciu. Iar Leia a mâncat foarte bine. Acum Leia se uită la Octavia ce face ea. Acum văd, dar nu mi-am dat seama. Cred că am filmat în time-lapse. Că văd că merge foarte, foarte încet. Dar da, a fost un deliciu și acest cake. Mesteca. E bun, iubire? Dar cu ce mănânci tu? Mango. Mango? Și? Cake? Și cu iaurțel și tu? Mestecă frumos. Pa! Pa! E bun, mami? Cum e? Un pic e bun. Un pic e bun? Da. Sau e foarte bun? E foarte bun mult.
Cine l-a făcut? Mami. Bravo! Ești ce bunătate a făcut. Poftă bună! Poftă bună! Cam atât a fost în acest mini-vlog. Mulțumesc că v-ați uitat la noi. Ne vedem data viitoare. Pa! Niam, niam, niam. Cine e acolo, surioara ta? Da? Haide! Foarte bun! Poftă bună, fetelor! Pa!